Fetelor, am tot văzut că aceasta face lăcule de la Drastic și sunt tare curioasă dacă e pe bune și își face treaba sau e doar un hype cu ea. Așa că haideți să o deschidem împreună și să vedem despre ce este vorba. În primul rând avem manualul de instrucțiuni pe care chiar trebuie să-l citesc, măcar de data asta. Masca facială, atât pentru față cât și pentru gât, care vine chiar drăguț și pare foarte flexibilă. Ce apreciez foarte mult este că vine cu un încărcător Drastic inclus, ceea ce este foarte bine. Un cablu de alimentare, controllerul cu care schimbăm culorile, pentru că masca aceasta are 7 culori. Fiecare culoare are câte un beneficiu pentru pielea noastră. Acum vedem. Așa, protecția pentru ochi și benzile de fixare, atât pentru față cât și pentru gât. Fetelor, sinceră să fiu, sunt tare curioasă cum funcționează această mască și ce beneficii are reale. O să o testez câteva zile și o să revin și o să vă zic părerea mea sinceră.